Bună! Astăzi vreau să-ți arăt sirenele de interior de la producătorul ceh Jablotron. Ele sunt de 4 feluri, 2 wireless și 2 pe bas. Cele wireless arată așa. Diferența dintre ele este că una se alimentează la priză, iar cealaltă din acumulatorul intern. Ambele sirene wireless de interior au raza de comunicație de până la 300 de metri. Pe de altă parte, sirenele pe bas, adică cele cablate, arată astfel. Ambele. Diferența este că una e simplă, iar cealaltă are integrată baterie de rezervă. Ca design, nu prea se deosebesc de cele wireless și nici ca funcționalitate. Toate cele 4 modele fac același lucru, diferența dintre ele fiind dată de tipul de montaj și comunicație. Durata sunetului de alarmare este programabilă de la 1 până la 5 minute. În plus, sirenele de interior sunt prevăzute cu buton pentru funcții programabile ce țin de sistemul de securitate. În descrierea acestei postări vei găsi codurile celor 4 sirene Jablotron, în eventualitatea în care dorești să cauți fișele lor tehnice pentru extra informații. Eu sunt Ioana de la Constant Energy și te invit să ne urmărești pagina ca să descoperi și alte produse din portofoliul Jablotron.